Cum se face de altfel un copil? Ați început interviu până a saluta această alianță a PSD-ului cu PNL-ul și ați spus nu că... Nu am saltat, am zis că era singurul lucru politic. Nu e o contestare. Ca o decizie politică era cel singurul lucru pe care puteam să-l facem. Să-i spunem apreciere? Să-i spunem cumva. Adică nu sunteți împotriva alianței cu PNL. Asumare, perfect, ca să folosim exact termenul corect. Ați spus că ar trebui să continue și după 2024. Nu văd. Păi nu văd altă... Dacă ne uităm la clasa politică și la... Am înțeles asta. Jocul... S-ar putea ca în 2024 să se meargă pe proiectul care exista în 2014, de pildă PSD să sprijine un candidat PNL la președinție și să obțină premierul, spun la întâmplare, domnul Nicolae Ciucă să fie candidatul PSD-PNL la președinție și premierul să vină din partea PSD-ului? Haideți să facem distinția clară între USL și coaliția în acest moment. USL-ul și eu și dumneavoastră știți foarte bine, Anca, faptul că USL-ul s-a făcut fiindcă exista un dușman comun. Cel dușman era Băsescu. A fost, de aici a pornit conceptul de USL. Mai mult, în USL s-au făcut niște liste comune. Alegeri locale, alegeri generale și, pe urmă, ultimul pas, la alegerile prezidențiale, cum se dorea. Eu nu sunt de acord și eu nu cred că această coaliție este USL. Fiindcă nu avem un dușman comun. Nu cred că această coaliție, mai mult ca sigur, nu va merge pe liste comune. Nici la europarlamentare. Nu va merge pe liste comune. Nici la europarlamentare, unde facem parte din familii diferite. Nici la locale, unde avem poziționari total. PSD-ul are cel mai mare număr de aleși locali, urmat de PNL, și nu cred că putem să ne așezăm la masă, să împărțim județele și ar fi o tâmpenie, și nici nu o să fie liste comune la parlamentari. O să mergem, cred că, pe sistemul german, unde fiecare candidează și, pe urmă, creonată o coaliție. Dacă la trei rânduri de alegeri tu nu ai o abordare comună, este aproape imposibil să ai o abordare comună la ultimul rând de alegeri în care să ai un candidat unic.